De ce, de ce ai oprit-o? A, băi, pe bune. Ești cam exact, prea entuziasmat și plin de energie, da, să știi. Sunt în formă, mi-am dat seama, sunt pe muzică din asta, pe ceva muzică de petrecere. Nu da, ești... Da, nu, Manele le spune de asta, de petrecere. Dar nu ești curios să afli și ce muzică se ascultă în casa lui Omar, de exemplu? Uite, ba, dacă ai intrat la el acasă, nu? Da, mă duce în primul rând să văd ce muzică ascultă, apoi aș umbla și eu pe acolo să văd, mă, ce ai în cameră, unde lucrează, unde muncește, ce face. Cum face? Unde e masa cu părinții? A? Eu aș fi curioasă să știu cum și-a ordonat lucrurile de când în viața lui a intrat frumoasa Miruna, nevasta lui. Mm-hmm, cum da. Sunt organizați? Ne spune cum e nunta, cum a fost nunta în moschee, ce, ce tradiții sunt acolo, ce lucruri deosebite se întâmplă. E, uite, dar și ce planuri de viitor au? De exemplu, dacă au pregătit camera bebelușului, poate așteaptă un... E, bravo, ce mănâncă meniu, eu știu că sunt cu meniu. La orice nuntă, la orice petrecere, da. Ce am un frigider, eu mă duc direct acolo. Mie îmi place hummus, îmi place mama, îmi place mâncarea asta libaneză, arăbească, toată. Deci ce mai turavura, nu? Ce mai turavura? Să vedem materialul în casa lui Omar. Jamilia, le facem toate ca la carte. Am să-i dau ce vrea, nu mă pot controla. Sunt nebun după ea. Care este povestea acestei case? De cât timp locuiți aici? Ia zi, mamă. Bagă. Ia zi, mamă, laudă-mă că e despre mine da, povestea de asta. De 21 de ani locuim aici. Aici s-a născut și Omar. Da. Căsătorit suntem de 30 de ani. Doamne ajută. Mulți înainte. Ce sfaturi îi dați lui Omar în ceea ce privește relația și căsnicia pe care o are cu Miruna? Sfaturi. Eu sunt mulțumită dacă le ia și le și pune în practică. Acum știi cum e. Eu le doresc multă fericire, binecuvântări, că de restul are grijă Omar. Este mariajul părinților tăi un exemplu? Un lucru după care să te ghidezi în relația pe care o ai acum cu Miruna? E clar. Tata e un model pentru mine, că a fost un romantic incurabil. Întorcându-ne acum la casă, voi ați locuit cu toții și cu cei doi frați ai tăi care acum s-au mutat la casele lor. Și-au luat zborul, da. Pe tine te știm foarte bine, știm cu ce te ocupi, câți ani ai, cum arăți, dar știm foarte puține despre frații tăi mai mari. Povestește-ne tu cu ce uite, se ocupă atent, ei. Uite, fii atent, întoarce puțin privirea aici în spate. Aici este unul dintre frații tăi. Aici este fratele meu cel mai mare, cu cumnățica mea Francesca și nu știu dacă am vorbit la TV până acum de treaba asta, dar fata asta frumoasă, cu ochii ăștia frumoși, o să-mi aducă un nepoțel. În decembrie. Primul nepoțel? Primul nepoțel pe care l-am de la frații mei. Artistă, cântă și ea. Și ea cântă, adică da. Suntem cumva apropiați la pasiunea asta. Doctor kinetoterapie, a terminat universitatea. Kinetoterapie. Da, și cel mijlocie a terminat actorie. Din Unipate actorie. La actorie. Mă rog, ai bine lauda acum, nu practică nimic din treaba asta. Deci oameni, dacă urma să nu credeți... Urma să spun. Deci descurcați-vă să improvizați în viață, da? Nu vă băzați neapărat pe stil. S-au reprofilat amândoi. Mi-a povestit mama ta așa, că s-au reprofilat între timp, corect. Dar cumva... Hai că vrei să te laudăm doar pe tine? Hai zi, m-am simțit puțin pus la curs, dar hai zi. Dar uite, cumva au avut și ei fire de artist, chiar dacă nu s-a concretizat. Dar eu lor nu o să schimb, dar nu pot să schimb. Corect. Care este diferența de vârstă între tine și frații tăi? Tu ești mezinul familiei. Păi, fii atent, noi avem o iubire așa mare încât trebuie să zică mama, că, adică noi ne iubim indiferent de vârstă, nu prea știu exact câți ani am. Între cel mare și mijlociu, 2 ani și puțin, între cel mijlociu și Omar, poți să cotea la boss. Deci cumva vârste apropiate. Da, vreo 5 ani și între cel mare și Omar, vreo 8 ani. Da, pentru că amândrei au fost cezăriană și din cauza asta trebuie să existe timp între ele că să nu fie ea în pericol. Cum era traiul în casă cu trei băieți? Cum se înțelegeau? Balamuc. Făceau prostii. Era balamuc. Nu era balamuc. Primul era mai greu. Primul era mai greu. Cel mare, Abe. Da, era mai... și el a fost... foarte mult alintat că era primul. Văd aici foarte multe medalii și premii care bănuiesc că sunt ale lui Omar. Zic da, bine. Toate premiile astea sunt ale mele. Și spune-ne vreau să dau un sfat tuturor puștilor care se uită la emisiunea voastră. Cumva toate lucrurile astea pe care le vedeți aici în această vitrină, da, sunt niște mândrii când vine vorba de experiența pe care am acumulat-o eu pe scenă.
asta cu siguranță nu mă caracterizează pe mine ca și solistă muzică, adică încerc prin interviul ăsta să dau un sfat oamenilor. Toate cupele astea, de fapt, sunt parte dintr-un business. Nu tratați lucrurile astea ca și cum vă caracterizează cariera. Tot ce vedeți aici, aici e poza cu preferatul ei, înțeles, cu fratele și mai mare, iartă-mă, iartă-mă mamă, da. Aici e doar dovada unei experiențe. Nu mă mândresc așa cum mă mândresc cu piesele pe care le fac pe internet acum, unde am un feedback real de la oameni. Văd și în spatele tău. Da, uite, ai spus că preferatul mamei tale este fratele tău, dar văd că tu ești aici, mare, puțin de sufragerie. Deci nu vreau să-mi faci ceartă în casă, da? V-am invitat la mine, hai să... Nu, eu spun, când era, când era celălalt mai mic, nu era așa ceva. Tehnologie încă n-a ajuns acolo. Nu, am eu alte explicații, lasă cu dragoste. Asta este cu colesteren, că nu era... Cadoul ăsta nu a fost procurat de nimeni din familia noastră. Cadoul ăsta, alături de multe alte cadouri, a fost procurat de un fan care ne-a iubit foarte tare și tata, pentru care are un suflet extraordinar, cumva aborda niște tehnici ușor riscante, pentru că de multe ori citeam mesaje de la oameni și de dragul lor mă lua de mână și mergeam prin țară, prin București, după oameni ca să le facem bucurii. Ce frumos! Eu îți dai seama că cumva asta e tot datorită lui tata, eu eram plin de spume, nu merdea, eu voiam să mă joc atunci, să fac o piesă, să cânt, înțelegi? Dar acum realizez cât de important e și cât de multe bucurii am putut să facem noi la niște oameni prin gesturile astea, că am ieșit din casă pe ușă, m-am urcat în mașină. Cu taică-miu și un om a rămas cu amintire pe viață. Și acum ne scrie băiatul care ne-a dat aceste cadouri. Ce frumos! Da, da. Cumva noi am vorbit despre foarte multe lucruri, despre trofeul Nextar, despre multe lucruri pe care le-am trăit și cumva amintirile s-au adunat aici în casă. Dar cumva tot în casa asta, alături de tatăl meu și de mama mea, am învățat și cel mai frumos lucru din viața mea, și anume religia. Și cumva tabloul ăla, că întrebai de el de acolo, de pe perete, este cumva ilustrat într-un tablou, da. Sunt două pagini din cartea noastră sfântă, Coranul, după care noi ne ghidăm viețile. Și tot aici în casă, dar nu neapărat, nu obligatoriu, ci oriunde în lumea asta unde reușim să găsim un metru de curățenie, ne facem rugăciunile. În casă aici ne facem cele 5 rugăciuni, care cumva ne țin pe noi într-un echilibru curat. Și cumva eu chiar cred că tot ce trăiesc în viața asta se datorează faptului că am știut să mă rog la timp, că am știut să fiu aproape de Dumnezeu. Nu știu ce m-aș fi făcut cumva fără Dumnezeu. Spuneți că o faptă bună ar fi și să hrănim un animăluț amărâtul pe stradă și văd că dumneavoastră aveți 3 pisicuțe în casă. O vedem, da, aici pe prima dintre ele. Ăsta e primul. Așa. Da, nu vreau să-l trezesc, poate facem nu, și noi. Nu-l deranjăm. Facem și noi un cadru, iau-te, cu trofeu și cu pisica. N-a frumuseți. N-a frumuseți. Ăsta e fratele meu mai mic de aici din casă. E primul motan. Așa, cum îl cheamă? Primul motan îl cheamă Like. Și era micuță, acum vedeți că e plin motanele. Vedem că toate pisicile sunt grăsuțe. A avut grijă mama de toate pisicile din casă. Era foarte slab și... fricos, știi? Și fricos. Și acum foarte e foarte mult timp pe aia, da. Să aducem la numărul. După care a urmat prinț. Am crezut prima dată că este prințesa. Așa, și cea de-a treia pisicuță, da. Pisicuța Franciscai. Anu Rory. Da, da. A avut trei. Și casa și atunci a... Am zis o iau eu pe Lola la mine. O iubesc. Bine, eu sunt mama pisicilor, dacă mă întreb pe mine. Am ajuns acum și în camera ta și ne aflăm alături doar de tine și de Miruna. Povestește-ne puțin despre cameră. Văd că e așa făcută după gustul tău, bănuiesc. Nu mai este, da, o cameră de copii. Uite, să spun eu, în viața mea până acum, casa asta cumva la nivel psihologic a avut două emisfere, înțelegi? Cumva în partea aia unde ai vorbit cu ai mei, am fost întotdeauna pe partea aia psihologică, mai cumva acolo am învățat multe lucruri despre înțelepciune cu taică-miu. Acolo cumva am crescut cu o educație frumoasă din partea mamei mele, dar aici, la mine în dormitor, unde ei rare ori intră, e un loc al creației cumva. Aici nu mă desparte nimic de muzică. Am acolo prima vioară pe care am cântat și am păstrat-o până acum. M-am lăsat de vioară pentru că mi-a fost destul de greu să aleg între a cânta cu vocea și vioară. Am și melodica, am clapă, am tot felul de scule cumva care să mă ajute să-mi exprim creativitatea. Asta contează cel mai mult cu adevărat. Și tot de aici fac și live-uri pe
canalul meu de YouTube. Uite că am lumină, am toate astea puse aici. E un mic studio. Da, cumva chiar mă pregăteam pentru un live pe YouTube, pentru că săptămânal fac acolo live-uri și am zis că decât să mă duc să închiriez spații prin diverse locuri, mi-am făcut un loc al meu aici frumos ca să fiu creativ de la mine de acasă. E mai comod că ești chiar la tine acasă. Clar, normal. Și bineînțeles că în ultima perioadă din viața mea cel mai bun partener în această cameră este soția mea, Miruna. Da, care am văzut camera asta de atâtea ori înainte să ne apropiem noi mai mult. Eu așa-l știam pe Omar, pe el și cu tapetul ăsta din spate de aici. Pentru că noi suntem la aceeași facultate și facem ore împreună. Și în ultimul timp, dacă am făcut orele online, el își făcea orele de aici și vedeam. Și vedeai tapetul. Da. Ei, și totul... Ia zi, iubire, cum e acum realitatea? E frumos? Ei, și asta e că mereu mă gândeam, parcă aș vrea și eu să vă ții în spatele acelei camere de la laptop. E show, e un tapet adus pe o comandă de asta specială, cred că am făcut... Dar e tare, dedicație, nu mai știu cu i-am cântat ca să am tapetul ăsta. Uite, am și tabloul ăsta tare, stai să-l scot de aici. Na. Tot așa, cu negru și verde. Da, de la sora noastră, Bianca Morgociu, o pupăm și o salutăm, iată, s-a semnat aici jos. Mi-a făcut Bianca două tablouri frumoase, am și eu unul acasă. Mm-hmm. Mi le-a făcut cadou amândurora. Eu am fost foarte uimită de faptul că voi vă numiți soț și soție, în ciuda faptului că voi nu aveți acte, așa cum se procedează la moschee. Da, exact, doar la moschee. Omar are niște chestii despre care eu nu știam. Și anume că el uneori mai vorbește în somn. Și eram amândoi în cameră la mine acolo, la mine acasă, cântaseram, nu mai știu ce am făcut în seara aia și am zis, hai să ne băgăm la somn. Și numai ce, discutam și la un moment dat vedeam că se îndepărtează așa ușor de zona asta din care vorbim și începe să bereze. Nu, ce Doamne iartă-mă, avea? Omar al vostru, da, uitați ce e vorba. Și începea să-mi zică tot felul de lucruri frumoase, să fie romantic, să povestească. Tot felul de lucruri și m-a întrebat la un moment dat dacă cred în dragoste la prima vedere. Eu nu știam că el doarme în momentul ăla. Și da, cred în dragoste la prima vedere, nu înțeleg. Ești dintr-o dată, se trezește și îmi zice, auzi, dă-mi pătura aia că mi-e frig. Și am zis, Doamne, iartă-mă, chiar ai romantic până acum, adică ce faci? De ce te-ai schimbat așa? Și m-am supărat pe el. Și a început să-mi explice, nu, că uite, am niște probleme, vorbesc în somn, mă rog, nu probleme mari. Vorbesc, da, am înțeles. Se mai întâmplă uneori. Sunt mai diliu așa, mai pățesc la astea, ce vrei? Și am zis, da, uite, m-a întrebat dacă eu cred în dragoste la prima vedere. Și de aici a început el să-mi povestească. Da, Mirna, uite, trebuie să-ți recunosc, eu de foarte mult timp mi-am dorit să fiu cu tine, tăcă, alea. Ce frumos, foarte tare. Eu nu știam toate detaliile astea, chiar nu știam. Și cumva vorbind, discutând, pe marginea subiectului, am ajuns cumva la concluzia, gata, ne căsătorim. Exact așa a fost. Și ce crezi? Dă mesaj mamei lui. Mama sună la moschee, eu și Miruna vrem să facem căsătoria. Și imediat mi-a răspuns mai că s-a a doua zi și ce zice? Gata, mamă, totul e stabilit. Mâine la ora 6 mergem la moschee. Ce adolescenți hotărâți, dar și ce părinți foarte înțelegători. Dar părinții tăi ce reacție au avut? Tu fiind și fată, bănuiesc că stau altfel lucrurile. Mama a fost șocată, dar ce să vezi, ironia sorții face că fix în ziua respectivă mama îmi dădea mesaj. Măi, mamă, ce faci toată ziua, stai cu Omar, mai bine vă căsătoriți. Eu cumva am luat în calcul faptul că ar putea exista probleme. Îți dai seama că eu o iau pe fata asta din sânul familiei ei, unde apropo exact. Sunt numai fete, foarte multe fete. Și micuță fete. Tinerică totuși. Ea e mai mare decât mine, cu un an de fapt. Dar tu micuță e, adică tinerică. Și am luat-o și eu m-am gândit gen, băi, ok, trebuie să am grijă cu treaba asta, că ei sunt creștini, mama ei e creștină, adică a trăit sub educația creștină. Și... Văd că deasupra ta mai avem o ramă, spune-mi tu ce reprezintă. Ăsta e capitolul Al-Ikhlas, este un capitol foarte important din Coran, care e foarte scurtuleț, dar cumva îl definește pe Dumnezeu și vorbește despre unicitatea lui. Faptul asta urma să te întreb cum s-ar traduce. Vorbește despre faptul că el este unul singur, el nu este ca nimeni altcineva, nu e născut și nu dă naștere. Cumva capitolul ăsta este un stâlp important în care noi credem că îl definește pe Dumnezeu cel mai frumos, pentru că cumva e mesajul tot de la Dumnezeu și îl țin aici mereu pentru că mai citesc așa din când în când. Vedeți voi aici sunt, mă rog, piese de puzzle, pentru că muzica la rândul ei e și ea o piesă, e un puzzle întreg. Asta e o piesă pe care o să o
lanseze el în curând pe canalul lui de YouTube. Vrei să vă dau un play? Dă-ne așa un play. Bianca, îți dau un play așa puțin? Hai, te rog. Un play, iată. Iar acum, ca o încheiere, pentru că v-ați căsătorit la moschee și ați făcut lucrurile după un curs normal, așa cum se cuvine, vă gândiți să deveniți și părinți, nu neapărat în viitorul apropiat. Dar doar gândește, deci ai pus întrebarea asta, dar uite-te la moaca noastră, așa ce frumos suntem, fata mea, și că suntem clasa a doua amândoi. Dacă nu ești are, cu ochii verzi, mă supăr. Are și un copil frumos, rău, și normal categoric. Că vreau, normal că vreau, ne dorim treaba asta, că ăsta e rostul vieții, da. Noi avem, adică am crescut în familie cu mulți copii. Vă doriți curând? Când vrea când Dumnezeu, exact. Nu știu. Este să se întâmple. Adică dacă s-ar întâmpla să spunem mâine, să spunem ne așa, iubim cu absurd. Foc rău de tot, Bianca, îți dai seama că nu poți să preconizezi. Vorba despre dragoste. Mi-a plăcut, mie îmi plac amândoi. Pe cuvântul meu îmi plac. Și că se și potrivesc. Măi, potrivesc? Este chimie între ei. Da, e chimie, e dragoste, ai se vede, le sclipesc ochii amândurora când vorbesc unul despre celălalt, ai observat? Da, și felul în care, știi, limbajul trupului, eu sunt fină psihologă. Exact. Acestor gesturi, da, uite, i-ai văzut el cum o lua așa și o pupa. Și el o ținea, fii atent, el o ținea așa. Ia te să-ți explic. Hai să refacem. Și el ținea așa. Da, făcea așa. Da. Și mângâia. Adică o mai da, și el o mai pupa, o mai mângâia, o mai putea. Bine, n-am ajuns la frigider. Mie cu frigiderul, că știi cum e, dragostea trece și prin stomac. Bine, e dragoste, e dragoste, dacă nu e păpică, ce faci? Eu nu cred că îl ține nemâncat, sincer. Îi apare, deși normal, e tinerică, o copiliță, nu, într-adevăr. Încă nu are poate foarte multă experiență de viață, dar eu sunt convinsă că se comportă ca o nevastă adevărată. Mm-hmm. Și spun, o mare e genul care dacă nu-i trântești ceva pe masă seara, face urât. Adios! Adios! Da. Oricum, frumos interviul, frumos. Sunt da, tineri, îmi plac foarte mult părinții lui, sunt foarte așezați, foarte respectoși și foarte drăguți. Așa. Și se vede că e iubirea adevărată până da. La urmă. Da, ce adevărat este adevărat.